Dai, abbiamo via l'ombre. Contiamo. A te la buon. Te la camicia. Rapida. Da uno. Con camicia. Non è dieta? La penna. Non la penna. Forza Golu! Aveți! Hai cu golul! Hei! Golul! Hai! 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 Apropie-te mai mult! Ia-l între, Adi! Hai în fața lui! Hai în fața lui, Adi! Hai facă stânga ta! Timpul! Hai!
Ultimul meci oficial al acestui an a însemnat o înfrângere 2-0 la Zagon. Care ar fi cauzele acestei înfrângeri? Sigur, de data asta nu am putut să mobilizez jucătorii datorită discuțiilor care au fost toată săptămâna și nu numai. Am încercat, am făcut tot ce știu eu să fac, tot posibilul să pot să-i motivez, însă n-am putut. S-a văzut în jocul de astăzi, când o echipă, după părerea mea, slabă, ne-a bătut cu 2-0 fără drept de apel. Le-am spus jucătorilor că să fie învățătură de minte și altădată să se gândească, prima dată să se gândească la fotbal și după aceea banii. În afară de determinare, o altă cauză a înfrângerii? Sau doar determinarea ar fi... Lipsa lor de concentrare s-a văzut pe toată perioada jocului, v-am spus, și spre surprinderea mea, unii jucători tineri, nici ei nu s-au ridicat la nivelul celorlalți, care, mai bine spus, la nivelul celor care erau titulari. Dincolo de amărăciunea acestei înfrângeri, prestația per total în tur a formației Unirea a fost una peste așteptări față de începutul campionatului. O concluzie așa la finalul turului? Păi eu am spus de când am venit din vară că voi face o echipă la Câmpina bună, care se bată la primele 3 locuri. Am reușit și sper că în continuare în returul care începe tocmai în martie, sper să îmbunătățim jocul, sper să mai aducem câțiva jucători, sper să mai îmbunătățim calitatea lotului. Care e programul echipei în continuare? Că bănuiesc că nu vor lua vacanță de acum. Nu vor lua vacanță, vom face antrenamente încă 2 săptămâni de aici înainte și de menținere și după aceea o să dau vacanță până pe 14 ianuarie. Se au în vedere ceva meciuri amicale în aceste 2 săptămâni? E posibil. Numai să se îmbunătățească situația administrativă, a echipei.